autoconectează, cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepi pe Gabriela. Am găsit-o în podul unei case vechi cu foarte, foarte multe cutiuțe lângă ea. Foarte multe cutiuțe din lemn cu cataramă de fier. În momentul în care deschide o cutie din asta, culmea, cutia e deci cutia e goală. Dar e ceva acolo care nu mi se arată mie. Pentru că ea deschide cutia, e ca și când le face inventarul, știi? Le face inventarul și la un moment dat tot așa, ia altă cutie, o deschide, ia altă cutie, o deschide. Și la un moment dat percep că se uită în cutie și ia ceva, mie mi se pare că ia ceva fictiv. Ți-am zis, nu văd, dar ea pare să știe ce e acolo, pare să ia și în momentul când apropie să ia, se transformă ca într-un firicel gri. Și pur și simplu își bagă unele prin gură, altele prin gât, altele le bagă direct în inimă. Și am întrebat-o ce bagi acolo, ce introduci în tine. Și mi-a spus că introduce emoții strămoșești. De cât timp datează acele cutii pline cu emoții? Nu știe să spune exact, sunt lăsate moștenire, spune. Fiecare membru al familiei dinaintea ei a avut grijă de cutiile astea, iar acum a venit rândul ei. E ca și când spiritul ei spune ceva de genul, este modul ei de a le integra și de a le conștientiza, doar că nu se pricepe la a le alchimiza. Bun. Câtă energie însuflături are ea acum? 89. Conștientizare? 73. De pe ce planetă vine? Pleiade, ultima oară. Câte vieți a avut? Nu mai mi-arată câte a avut, mi-arată cumulate toate undeva la 638. Dar se vede că sunt mai multe. Deci mai are ceva de integrat, da? Mai mult, spune spiritul ei. Da. Hai să vedem dacă aceste emoții pe care ea le-a moștenit pentru a le destructura au ceva pentru a le transforma. Pentru a le alchimiza, exact. Alchimiza, da. Sunt în legătură cu contractele ei, să vedem dacă mai are contracte, dacă mai are programe, blocaje închise în corpurile ei, ca să se elibereze și după aia să învețe să alchimizeze. Spiritul ei spune că din moment ce în cutiile astea sunt programe, da, toate astea sunt programe. Atât ale ei, cât și cele din transgenerațional. Deci da, programe sunt sute. Da. Pentru că sunt foarte multe cutii aici. Ce e puțin în ghilimele aberant e că nu pot să-mi dau seama care îi aparțin, care sunt moștenite, pe cutiile arată toate la fel. Și fiecare emoție e în câte o cutie, chiar dacă este invizibilă ochiului meu. Bun. Hai să mergem să vedem Amalia dacă are contracte, dacă hrănește pe cineva, pentru că ea se simte destul de slăbită, iată, chiar dacă are energie destulă, ea are anumite stări care nu-i fac bine. Spiritul ei spune exact așa, da, prin comandă, dacă este vreun contract, se poate arăta, dar oricum și fără contract, ea, da, hrănește foarte multe entități.
Mhm. Bun. Monica, Gabriela, dai comandă în gândul tău să vină acum toate entitățile, cu toate contractele, din toate timpurile și spațiile, de oriunde, de oricând, oricât de vechi ar fi, cu punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, absolut toate, pentru că acum a venit momentul să le arzi pentru totdeauna și să le transformi, să-ți recuperezi energia ca să te împuternicești, să te întărești și să te eliberezi în totalitate. Și când număr până la 3, toate vor veni în fața voastră. 1, 2, 3. Acum. Nu, e un singur demon venit, dar e pe acord, nu e pe contract. Nu s-a concretizat în contract. Momentan. Este cel care i-a apărut ieri în casă? Ia întreabă. Da. Ok. Pe ce frecvență a venit? Pe ce Pe frecvență? frică. Și pe anxietate. Dar anxietatea, zice spiritul ei, că este o derivată din frică. Da. Bun, deci nu avem ce să ardem, da? Nu avem ce să ardem, dar trebuie destructurat acordul, energia acordului dintre ei doi. E vreun cordon ceva? Este și cordon, da. Bun, curățăm cordonul, destructurezi acum, Gabriela. Cureți cu frecvența ta înaltă de iubire, de acceptare și dai comandă fermă să plece de unde a venit și că destructurezi toată această legătură pentru totdeauna și refuzi să-l mai accepti, să-l mai primești în jurul tău. 1, 2, 3. Acum pentru totdeauna. Da, l-a eliberat din funcție, da. Urmează să-i curățăm emoțiile ca să poată să nu mai îl atragă, da? Așa? Da. Oricum, în momentul în care a plecat, a zis că ceva de genul nu-i bai, că oricum e moale. Adică... O să se întărească ea, ușor, ușor. O să capete încredere în ea ca să nu mai aibă el putere să vină. Că atunci când avem încredere și fermitate, nimeni și nimic nu ne mai poate atinge. A zis bine, de moale, că noi când suntem așa, apar ei, oricine. Bine, Amalia, hai să-i facem curățarea atunci și după aia mai vedem ce. Păi, în primul rând, îi văd fisură în zona gâtului, fisură în zona chakrei coroană, fisură în zona plexului solar. Pe aici pierde energie vitală maxim. Adică entitățile care a spus spiritul ei mai devreme că se hrănesc, e ca și când stăteau de jur împrejurul ei și doar absorbeau, știi? Erau deja porțile deschise. Corect, nu era pe accepturi, nu era pe nimic. Ea, prin fisurile astea, emana energie, iar respectivele se hrăneau. Tocmai de aceea simțea câteodată, în momentul în care simțea, începea să emane energie prin fisurile respective, simțea cald. În momentul când entitățile se hrăneau de jur împrejurul ei, începea să aibă frisoane și să fie foarte frig. Iar de cele mai multe ori, când pierdea energie foarte multă, observ că sângerează. Ori că are o menstruație mai abundentă, ori că îi sângerează un dinte, ori că îi curge sânge prin nas, dar o văd că sângerează. E ca și când corpul ei cere ajutor, e ca și când îi se spune că trebuie să facă ceva. De ce nu ține minte când citește sau ascultă? Sinapse întrerupte percep.
Acum când spui, percep foarte multe noduri de sinapse formate și plecate în smoguri, dar niciunele astea importante nu le văd corelate între ele, legate, adică ceva de genul să aibă un punct comun de plecare. Deci ea are foarte multe sinapse, dar nu sunt legate în punctul ăla important toate. Punctul ăsta important e concentrația, e înțelegerea, e vizualizarea, le reprezintă pe toate punctul ăsta. Are lipsă de vitamina B, C, D și K? Și zinc. Și zinc. Și fosfor. Și asta de nuci, cum îi zice. Potasiu, magneziu. Nu e potasiu la nucă. Pentru creier, nu? Mi-a arătat nuca asta verde. Are iod. Iodul, da. Are lipsă de iod. Ok. Ce lipsuri mai are? Hai să... Ca să-și completeze, să vină cu un aport până să... Aș zice puțin magneziu, da. Nici C nu are suficientă, nici A nu are suficientă, nici E nu are suficientă. Fierul percep la limită. B12 are? E puțin peste limită. Aș zice mai degrabă ăsta B6. Da. Puțin cupru văd că îi lipsește. Astea mi ies în evidență. Intoleranță la zahăr sau lactate are? Nu îi percep. Fibromialgie? Dar fii atentă, în momentul în care ai zis intoleranță la zahăr sau la lactate, percep că ea se uită, e ca și când programează instant laptele și zahărul să aibă intoleranță, pentru că mi-a arătat după ce îl mănâncă, parcă se sufocă puțin, parcă se scarpină puțin, parcă... Păi de ce? Programează ea. Are teamă de ele, probabil. Are o informație despre adânc. Să-i scoatem programul, dacă este. Are program de îmbolnăvire. Ea se așteaptă ca ceva să o îmbolnăvească. Un factor extern se așteaptă să o îmbolnăvească. Iar programul respectiv îl percep în gât, aici, imediat sub osul ăsta, de unde începe timusul. Imediat în scobitura asta. După stern, acolo, sus. Corect. Acum el scoate și îl destructurează. De asta nici nu putea să se exprime, avea nod în gât, avea emoții, avea... Unul dintre. Urechi, nas, ceafă. E de la programul ăsta. Bun, să scoată absolut tot programul ăsta, să-l ardă, să-l destructureze și să-l recupereze. Are rădăcini cu inimă, stomac și lină. Da. Să scoată programul ăsta. Hai să vedem. Să scoată și fricile, Amalia, că se pare că are multe frici. Frica de boală, 56. Frica de moarte. 56 de frici îi scoate. Olei. Da. Nu toate îi aparțin. Le-a preluat de la alții? Ne referim la programele care le ia din cutia respectivă, inclusiv de la strămoși și inclusiv de la alții. Așa. Dacă după aia la strămoși o să anihilăm noi și aia, să-i scoatem deodată ce are ea în interior. Îi scoate victimizare, îi scoate frică de boală, îi scoate frică de viață, rezistența la schimbare, rezistența la începe proiecte noi. Da. Îi scoate frica de oameni. Plus, deci celelalte 56 de frici i le-a scos, după peste tot. Rușine.
rușine, timiditate, teamă, griji, stres, tensiune, iar le scoate după peste tot. Vinovăție. Vinovăție, regret, compasiune excesivă. Dar când zice compasiune excesivă, este față de ea, nu față de ceilalți. Îi le scoate predominant din cap, gât, plămâni, rinichi și picioare. Neputință. Neputință, neîncredere, devalorizare, absență, confuzie, îi le scoate după peste tot. Frică, mânie, ură, resentimente, dispreț, scârbă, ele scoate după peste tot, mai predominant și mai accentuat inclusiv rușinea, din zona uterului, din ficat, din splină, din bilă, din piept și din gât. Îndoială, neîncredere în ea. De la umeri în sus. Depresia, dacă s-a creat ceva, acumulări de celelalte. Depresie. Noi, când zici depresie, mi-arată deconectare. E un pic, nu mai e integrată, e un pic mintea, sufletul, spiritul sunt puțin răsfirate. Bun, le adunăm după aceea. Acum, rog partea subliminală și spiritul ei să caute orice mai are ascuns în adâncul ei, în toate celulele ei și să scoate absolut toate Oftică, emoții. mândrie, lăcomie, îi le scoate după peste tot. Dezamăgire, suprimare, inhibare, îi le scoate predominant din gât, stomac, intestine, mâini și șolduri. Supunere, sclavie, confuzie, iar îi le scoate din vezică, din picioare, din gât, din sân și din plămâni. Îi mai scoate niște paraziți astral din stomac, din inimă, din intestine și din tălpile picioarelor. Varice la piciorul drept. Frici. În special frică de viață, frică de proiecte noi și o mentalitate foarte rigidă. De la rezistență la schimbare. Corect. Da. Adică se observă pe piciorul drept între spatele piciorului drept, mai spre mijlocul ăsta de îmbinare între cele două, adică nu-i pe spate, doar pe spate. Percep că vine puțin către interior vena asta varicoasă. Curățăm și să trimitem o frecvență blândă corespunzătoare pentru a se lucra acolo, dacă e posibil să... La sfârșit vom face chestia asta. La împământare. Așa, deocamdată hai să decomandă Gabriela tot ce mai e de scos să scoți, oricât ar fi de vechi. Nu îi mai scoate programe, sunt prea multe pentru ea dintr-o dată. În schimb, le va destructura pe cutiile respective, spune spiritul ei, cu acceptul ei. Super, pe sigur că o să vrea. Hai să fii surprinsă. A început să plângă când a auzit. Le consideră o moștenire importantă. Moștenire care îi aduce suferință. Da, știe chestia asta. Doar, uite, de exemplu, spiritul meu îi propune spiritului ei să-i mai scoată dependența și atașamentul de ceilalți, inclusiv astea de loialitate.
Mhm, mhm. Și taie niște cordoane. Deci atașamentul, loialitatea și dependența erau atât de puternice de strămoși și de cutiile astea lăsate cu emoțiile lor, încât a format cordoane, acum le luminează, cu fiecare cutie în parte. Așa. Să renunțe la absolut toate atașamentele, în orice ar consta ele. Să șteargă, să anihileze, să taie toate aceste cordoane și aici să ștergem și de pe liniile de potențial de suferință Amalia acum, ca să se dizolve orice urmă, orice amprentă acestui program întipărit, pe care acum, iată, l-a înțeles, l-a acceptat, l-a eliberat și ștergem și de pe linia de potențial orice amprentă care ar produce suferință. Da. Și îți propui acolo acum, Gabriela, sănătate totală, perfectă și permanentă. Și înlocuirea acelor programe pe care le-ai eliminat cu cele mai benefice pentru tine, astfel încât să ai încredere în tine, să fii puternică permanent, să te simți liberă, să te exprimi și să-ți creezi experiența așa după cum îți dorești tu, pentru binele tău suprem și al familiei tale. Și tot ce vrei tu să-ți mai pui acolo, referitor la job, la înțelegerea cu persoanele, armonie, la cursurile pe care le faci, să ai succes, să poți să îți meargă bine peste tot, pe unde te duci. Și deconectăm și de la egregoare conștiințe colective astrale inferioare, entități și câmpurile lor, să-și pună acum în proiect să refuze încă o dată, Monica, refuz să mai atrage orice demon, orice creație, orice bruiaj din dimensiunile joase. Da, între timp am mai curățat eu niște meridiane la ea, inclusiv vasul guvernator, așa. Să echilibrăm și chakrele. Da, dezechilibre la toate. Glanda pineală mai ales. Nu e în dezechilibru asta. Coroana e în dezechilibru. Așa. Și acum să chemăm persoanele, că vrea să știe dacă... Dar mai e ceva? Da, spiritul meu îmi spune că, deși noi ne-am uitat, dar este ok să specificăm ca să audă, în momentul în care ai pronunțat fibromialgie, tocmai de aceea nu am răspuns, că nu am perceput nimic. Dacă mai are ceva influențe de la religii, dacă mai are persoane care am înțeles că se străduiesc să o influențeze, să o conecteze, reconecteze cu religia, să-și propună acum că refuză și interzice orice gând, orice cuvânt, orice influență, să rugăm spiritul ei să interzică. Da, sunt venite la cordoane. Da, hai să facem, să chemăm persoanele. Astea. Da, să chemăm soțul, mătuși, nepoate, cumnate de tot felul, care vin. Vrea Fata. să vadă fata, da. Tatăl, iată, tatăl trăiește, da. Și toate persoanele cu care lucrează, cu care colaborează. Foarte multă neacceptare între ea și tată percep aici. Extraordinar de multă necompatibilitate între ei. Foarte multă distanță emoțională între ei, dar, cum să spun,
ăsta este al doilea principal motiv pentru blocajele ei financiare, faptul că nu-l acceptă, faptul că nu-l iartă, faptul că nu-l tolerează, faptul că nu se apropie de el, faptul că nu-l recunoaște. De asta nici nu are curajul să se exprime în fața lui. De teamă să nu-l supere, să nu-l o certe, să iște discuții și așa mai departe, nu? Spiritul ei spune exact chestia asta. A ajuns la o vârstă pământeană la care și ea este părinte la rândul ei. A ajuns la o vârstă pământeană la care ea are acum conștientizarea să înțeleagă că pentru momentul respectiv el a făcut cum a știut oarecum mai bine. În funcție de timpurile care are. Și el are frici, și el are probleme, și el a avut provocări foarte multe. Și el a avut o experiență grea. Iar acum spiritul meu spune exact așa. Ea trebuie să conștientizeze și să înțeleagă. A devenit și ea părinte la rândul ei. Da. Cum se rezumă ea la tatăl ei? Ca și copilul ăla mic care era refuzată și era neînțeleasă și era dată la o parte și era neascultată? Sau se rezumă la tatăl ei ca o femeie matură și ca o mamă la rândul ei, ca un părinte la rândul ei? Zice că conceptele astea două sunt foarte importante. Pentru că nici ea poate nu se simte perfectă în fața fetiței ei, în fața copilului ei. Nu e vorba că nu se simte perfectă, e chestia că ea acum trebuie să-și privească tatăl, să-l privească și să vorbească cu tatăl ca de la părinte la părinte. Să nu se mai simtă copilul tatălui, să se simtă exact părinte, pe același calapod cu el, să vorbească cu tatăl ca de la părinte la părinte. Altfel își va schimba percepția, altfel îl va vedea acum când îl va privi din prisma unui părinte. Da, iar chestia asta îi va debloca foarte mult financiarul. Și dar ca să poată să facă asta, este nevoie să înțeleagă că niciun părinte nu e perfect și niciun părinte nu e fără de greșeală și niciun... Da, să poată să treacă peste, să-l accepte și să-l ierte. Da, bun. Va reuși să facă chestia asta. Da, păi cred că deja a înțeles foarte bine și s-a eliberat de toate aceste emoții și toate aceste programe care o blocau. Iar nu-i văd. Nu mai percep karmic niciunul, nu, soțul o completare extraordinar de bună, o compatibilitate de 96%, fata o luptătoare, îmi vine să-i zic, un gardian destul de împământat, atât cu mama cât și cu tata, adică e ceva de genul, e stâlpul familiei. Iar celelalte mai primește niște invidie, mai primește niște critică pe cordoanele alea, mai primește puțină judecată pe cordoanele alea, puțină bârfă, dar percep că le gestionează oarecum bine acum. Da, îi crea tensiune și vreau să dea comandă acum ca să refuze orice influența lor către religii, că toate care vin la ea în casă... S-a făcut lucrul ăsta. Așa, să mai dea cu o comandă, să fie fermă pe poziție și să roage spiritul ei să blocheze, așa cum știi tu că a făcut și alte spirite, să blocheze tot ce vine de la religie, de la biserică. Da, face lucrul ăsta, s-au curățat toate cordoanele, le-a tăiat pe toate, mai puțin cel cu soțul și cu copilul. Foarte bine. Și transgeneraționalul cu strămoșii, să vedem ce s-a întâmplat cu cutiile alea, dacă mai sunt, Amaria, dacă mai e nevoie să destructurăm ceva. Nu mai sunt cutiile respective, s-au destructurat când a tăiat cordoanele cu ele și da, într-adevăr, erau emoțiile neexprimate. Da, i-am perceput la un moment dat când a venit transgeneraționalul, parcă unii dintre ei refulau de emoții negative. Nu s-au exprimat nici ei, cum nu s-a putut exprima nici ea,
și și-a propus ea, probabil, sau mă rog, au fost influențele Au lor. fost inhibați în comunicare și în exprimare. Unii dintre ei au avut ani întregi de sclavie. N-au avut dreptul să vorbească, n-au putut și probabil că și ea a avut în familiile în care a trăit, cu siguranță, alături de ei, în alte timpuri, în alte vieți. A curățat și acum le taie. Mama ei n-am perceput nimic în neregulă. Am văzut-o de data asta curioasă. Adică pare că a început să conștientizeze, pare că a început oarecum să înțeleagă. Spiritul Monica i-a transmis să taie cordoanele cu tot ce înseamnă materic. Așa. Să se deconecteze de tot ce este material, să-și deschide un portal și să meargă acolo unde se simte ea liberă, pentru că sufletele pot fi absolut libere dacă vor, dacă doresc, dacă își doresc foarte mult și își privesc potențialul din adâncul nucleului lor, puterea, voința, încrederea și libertatea pe care o au de la sine. Să meargă acolo unde este cel mai bine, pentru că are toate drepturile din univers să trăiască după cum își dorește ea. Să văd dacă mai este vreun punct. Așa, și blocaj financiar, dacă mai e vreun motiv pentru care i-ai spus tu cu tatăl. Stima de sine foarte scăzută. Dar principalul e tata. Și faptul că se identifica foarte mult cu emoțiile transgeneraționalului. Bun. Încă o comandă dai Gabriela, că acum dorești să rămâi liberă pentru totdeauna, refuzi să mai te conectezi cu trecutul, cu emoțiile prin care ai trecut, le-ai înțeles, le-ai eliberat, te-ai eliberat, i-ai înțeles, i-ai acceptat, te accepti și îi accepti pe toți așa cum au fost și ești liberă. Hai să mergem mai departe, să vedem ce mai avem de făcut. Vrea să-și cheme spiritul, să-l simtă. Hai să vedem, Gabriela. Roagă spiritul tău să te atingă, pentru că dorești de acum să rămâi cu el și să-l asculți, să te inspire, să-l simți, să-l auzi. Și acum dorești să te atingă pe corp, să-l percepi. La mâini am simțit. La lotă de mâini, da. Oh, arată că poți să-l simți. Bravo, Monica. Acum facem conexiunea cu energia pură a Pământului, Gabriela, și îți imaginezi din centrul tălpilor tale două fascicule de energie puternică, strălucitoare, prin care te conectezi cu energia pură a Pământului, cu iubire și recunoștință. Mulțumești pentru susținere de până acum și îți propui că atâta timp cât experimentezi pe Pământ, rămâi conectată cu energia pură a Pământului, după care te deconectezi și te vizualizezi ca fiind un canal de energie pură până în creștetul capului, Gabriela. Astfel încât toată această energie cuprinde toate celulele tale, toate câmpurile tale, până în creștetul capului. Și simți puterea, Gabriela, simți încrederea în tine, simți libertatea. Și din creștetul capului, în alt fascicul de lumină, caută frecvența sursei și conștiinței universale. Era conectată cu Pământul și cu sursa Amalia? Cu Pământul, da, și cu sursa, dar mai... Subțirel, așa. Bun. Acum se conectează, urmărește să se conecteze puternic cu sursa și conștiința universală, îți cauți toate valorile
Toate capacitățile tale ți le amintești acum, Gabriela, căutându-ți matricea originală și te întorci în interiorul tău și te unești cu restul de energie, activezi memoriile și puterea inimii, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină și trimite mamalia frecvență corespunzătoare la picioare și la cap. Așa, și la emisferele cerebrale, vreau să zic. Toate circuitele, toți neuronii, toate celulele creierului să se refacă, să se înmulțească, celulele sănătoase, astfel încât să-ți obții sănătatea perfectă, permanentă, totală. Cum te simți, Gabriela? Ești bine? Îmi pulsează tot corpul. Spulsează, permite corpului tău să se lucreze, ca să te pui în echilibru perfect, în armonie, sănătate totală, celulele tale sănătoase să se înmulțească din tot corpul, de la picioare până în creștetul capului. Sistemul nervos, sistemul circulator, organele tale toate, le umpli cu iubire. Vorbești cu spiritul tău să te susțină, să rămână lângă tine. Spui că iubești, că ai încredere. Gata. Integrarea celor trei părți, suflet, spirit, minte. În inimă. Bun, extindem energia în câmpurile tale și să reorganizezi toate câmpurile și orice amprentă a trecutului din toate câmpurile tale se șterg acum, pentru totdeauna, astfel încât tu, Gabriela, nu-ți vei mai aminti nimic din trecutul tău de suferință și vei putea să-ți reconfigurezi, să-ți reorganizezi experiențele de acum încolo pentru binele tău suprem. Acum curățăm casa. Casa și mașina. Mașina e impregnată cu niște energie grosieră. Casa e ok. Mai ai ceva de curățat afară de casă și mașină, Gabriela? Nu. Bine, la serviciu, tot spațiul, toate obiectele. Mai ai întrebări, Gabriela? Cu casa unde stă tăticul. În România? Da. Așa, ce cu ea? Ia să văd, nu-i scris. De ce nu putem face nimic cu ea? Adică... Vrei să o vinde sau ce? Sau, nu. Acte, că ea îi trecută pe străbunici, nici măcar pe bunici. Nu reușește să-și facă actele, să fie la zi cu actele, da? Da. Nici tatăl tău nu are acte pe ea? Nu. A primit-o de la moștenire de la bunici și a rămas așa, fără să facă... Nu a crescut, acolo a rămas. Da. Și s-au pierdut actele de la bunici? Doar verbal. Doar acord. Vezi, o instituție, Maria, trebuie să fie în primărie, în arhivă. Nu există, la asta mă uit. În arhiva veche trebuie să fie ceva doveditor. Nu există. Dar ce s-a întâmplat? Le-a pierdut cineva? Nu văd că au fost scrise. Nu au fost scrise E ca și când casa a fost... Ca și când ăsta a fost terenul, ne-am ridicat casă.
Ok, ți-ai făcut casă, plătești impozit, da? Sau plătești bir, plătești... Păi impozitul ăsta nu se plătește în baza actului de casă, eu știu. Nu percep nimic la Chiar primărie. cei de la primărie, când am fost eu să-mi fac buletinul, l-au certat pe tata că nu are acte pe casă, că vrei să te dăm afară, că poți să rămâi pe drumuri, că dacă nu fii cu actele. Dar la noi există niște acte trecut pe ungurește, de mult, vechi, al lui străbunica. Păi și nu sunt valabile? S-a dus cu ele la primărie? Cred că trebuie traduse. Păi să le traducă, vii... Dar la primărie, ți-am zis, eu nu percep să figureze cu nimic la primărie. Nu, la primărie nu e. Vezi? Mm-mm. Păi traduceți Exact. actele alea, Gabriela, și Nimic. mergeți cu ele la primărie. Acasă, pe ungurește și cam atât. Nu, trebuie să le traduceți. La un notariat, spuneți povestea, trebuie să te ocupi un pic. Ia Da, vezi, am spus, am discutat cu mătușile mele și au zis că se ocupă ele și niciuna nimic. Eu zic că până nu te duci tu să forțezi un pic nota, ia să vedem Amalia compatibilitatea, dacă intervine ea și acționează în legătură cu actele, ce compatibilitate are să obțină. 43. Aha, deocamdată. Nici nu-mi crește, nici Nu crește. nu-mi scade. Da. Bun, deci dacă altă informație nu-ți intră, n-aveți ce face, Gabriela. Mulțumesc. Dacă mai ai alte întrebări. Nu. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului și conștientizare? 100% energia sufletului, 86% conștientizare. Robinetul abundenței este în formare, picură, dar în momentul în care își va ridica stima de sine și în momentul în care își va ierta tatăl și spiritul ei spune iertare de aici, nu de aici. Din gură, Adică din inimă, nu din gură, va vedea schimbări foarte mari pe financiar. Iar banii niciodată nu vor veni la o persoană care nu iubește și nu se iubește. Compatibilitatea cu jobul? 78. Câte zile metabolizare? 6. Cum te simți, Gabriela? Deci bine? Liniștită, mi-e cald, liniștită. Mai pulsează un pic în creștetul capului. Da, las-o să lucreze până la terminare. Bun, ai înțeles despre ce e vorba, da? De ce aveai stările alea? Da. Bun. Atunci, dacă nu mai ai nicio întrebare, nicio nelămurire, închidem aici? Mai recomandări ceva? Adică i-ai spus deja. Da, i-am spus. Bine. Vă deconectați de tot și toate. Închidem aici toate portalurile.